E și așa e? Dar tu nu faci asta, stai să mă învârt, dar trebuie să am mai puțină viteză. Știi unde o să te oprești? În băltoacă, nu? În capăt, mă, ridic-te în picioare, așa. Uite, din asta. Nu? Făceai din asta? Eu o forțez, nu știu să zic. Ua.